Primul subiect pe care o să-l luăm în discuție este un subiect cu caracter general. Am să-i fac o scurtă prezentare și am să și argumentez de ce începem cu o astfel de tematică. Ayurveda este o bază a ceea ce în prezent numim cunoaștere interdisciplinară. Poate să pară pentru unii un termen sofisticat, pentru alții poate să pară un termen familiar. În prezent, există o înclinație foarte mare a oamenilor de a aduce la un loc, de a reuni într-un mod creator diferite specialități. Experiența umană, mai ales din ultimele zeci de ani, a constatat astfel că nu este de ajuns ca să privim un anumit aspect, mai ales un aspect legat de viață, doar dintr-un anumit punct de vedere, doar din perspectiva sau, cum se spune, cu ochiul specialistului. Fie el un specialist din domeniul medical, din domeniul farmaceutic sau din alte domenii care pot fi conexe. Am putut astfel să constatăm că pentru obținerea unor rezultate care să fie cu adevărat creatoare și care să ofere o dezvoltare a cunoașterii umane care să fie rodnică, este necesară o adunare a acestor forțe ale cunoașterii umane. Și am putut să descoperim pe această cale că Ayurveda este poate printre cele mai moderne sisteme de gândire care pot să se constituie ca bază, ca fundament al gândirii științifice sistematice. Această experiență putem spune că noi am parcurs-o deja în cadrul activității Asociației Naționale pentru Promovarea Medicinilor Neconvenționale. Această asociație reunește specialiști din diferite domenii, cu diferite pregătiri profesionale, care practic își pun la un loc cunoștințele, experiența, într-un dialog sau în repetate dialoguri fructuoase, pentru a descoperi și a aduce la iveală adevăruri tradiționale, aspecte profunde, ce sunt prezente de cele mai multe ori într-un mod misterios și poate mai greu descifrabil în această știință tradițională care este Ayurveda. Constatăm astfel că pe baza unor concepte și noțiuni tradiționale din Ayurveda se poate dezvolta în prezent o veritabilă gândire de natură interdisciplinară care să ofere astfel o bază fundamentală pentru descoperiri care altfel, dacă ar fi fost să fie parcurse, cum s-ar spune, pe drumul așa zis clasic al specialităților, poate nici nu s-ar fi putut realiza. O să vă oferim câteva exemple simple, rezultate din experiența mai multor ani de studiu și de practică ayurvedică, în special în domeniul cunoașterii legate de plantele vindecătoare, sau așa cum sunt ele cunoscute în continuare în prezent, legate de plantele medicinale și aromatice, care constituie și aici, în România, o bază fundamentală a cunoașterii pe care o putem numi, fără niciun fel de exagerare, tradițional românească. Vom vedea astfel că tradiția ayurvedică și ceea ce noi numim și apreciem ca fiind tradiția românească se întâlnesc într-un mod care, prin intermediul Ayurvedei, poate fi recunoscut ca fiind creator și generator de plus valoare în domeniul cunoașterii. Viața însăși, organismul nostru, totul funcționează în acest univers sub o formă profund implicată, profund integrată, în care nu există bariere de delimitare strictă între diferitele categorii ale viului, între diferitele categorii ale existenței. Această cunoaștere într-o formă integrată și în ceea ce privește studiul
într-o formă interdisciplinară este de fapt vie, este organică și este în acord cu modul în care este alcătuit totul în jurul nostru. Tocmai din această cauză considerăm că această manieră de studiu este o manieră care se apropie din ce în ce mai mult de o cunoaștere reală. Tocmai din această cauză, această abordare este firească mai ales pentru toate tipurile de științe care studiază viul. Integrând, bineînțeles, aici și știința vieții, Ayurveda. Prezentarea pe care am pregătit-o a oferit totodată prilejul unor dezbateri ce au avut loc anul trecut cu prilejul unei vizite pe care am realizat-o în India cu una dintre universitățile cu care colaborăm în mod direct, Data Meghe Institute din Varda, și totodată cu Universitatea de Farmacie din Pune. Cu acest prilej am putut să remarcăm faptul că pentru punerea în valoare a cunoștințelor tradiționale ayurvedice și mai ales pentru a face cât mai accesibile noțiunile tradiționale din cadrul a ceea ce numim farmacologia ayurvedică, în limba sanscrită Dravya Guna, a fost necesar ca să fie reunite puncte de vedere atât din domeniul conceptelor abstracte, cât și din domeniul biologiei, biochimiei, farmaciei și biologiei moleculare cel puțin. Pentru cei care studiază Ayurveda, conceptele de rasa, virya, vipaka, prabhava sau karman sunt poate foarte familiare. Însă înțelegerea lor, într-o manieră care să ofere totodată o bază și un fundament pentru ceea ce reprezintă dezvoltarea unei cunoașteri în domeniul farmaceutic ayurvedic modern, așa cum de altfel ne-au sugerat cei cu care am discutat atunci, a implicat modificarea perspectivei asupra înțelegerii noțiunilor așa zis clasice. Spunem așa zis clasice pentru că deja există în prezent o anumită rutină a înțelegerii conceptuale. Am putut să remarcăm faptul că Ayurveda poate să ofere astfel o înnoire conceptuală a viziunii asupra a ceea ce deja este rutinant în domeniul cunoașterii științifice actuale. Și iată că pe această bază, parcurgând o serie de etape simple, în aparență pentru cel care se află deocamdată la începutul studiului acestei științe, am putut astfel să remarcăm că este cu putință ca acele extraordinare caracterizări ce sunt considerate specifice doar pentru tradiția ayurvedică și care implică o serie de parametri legați de gust, de dinamica energetică a unei plante, de efectul însumat, de rezultanta pe care o plantă poate să o genereze în interacțiune cu organismul uman atunci când ea este aleasă în mod adecvat, în funcție de anumiți parametri. Această însumare de factori poate să ofere perspectiva unor noi caracterizări, care să fie corecte, funcționale, pertinente și precise. Și astfel, pe baza unei astfel de viziuni reunite, ce a rezultat din puncte de vedere ce provin din discipline diferite, să putem să oferim o informație, așa zis, de lucru,
mai ales pentru cei care sunt în mod direct implicați în activitatea ce presupune cunoașterea cât mai precisă a proprietăților terapeutice, alimentare, ale plantelor valoroase, ce există nu numai în India, ci în orice parte a lumii, astfel încât pe această bază putem spune că sistemul Ayurveda se dovedește a fi un sistem universal de cunoaștere. Ayurveda este deci o știință care este și tradițională și modernă în același timp. Ea oferă o bază a unei cunoașteri interdisciplinare și totodată o multitudine de aspecte care ajută ființa umană să descopere noi direcții în ceea ce privește menținerea și redobândirea stării de sănătate. Putem spune că Ayurveda oferă o bază conceptuală deosebit de solidă, temeinică și bogată, prin care nu doar medicina, ci multe alte domenii ale cunoașterii moderne pot să obțină și să aibă nenumărate beneficii. Putem cita doar câteva dintre aceste domenii, și anume agricultura, fitocultura, permacultura, nutriția, fitoterapia, apiterapia, ergonomia, științele tehnice aplicate, educația în general, dar mai ales educația pentru sănătate, cercetarea în domeniul farmaceutic, biologia, neurologia, psihiatria, bunăstarea animalelor și știința îngrijirii veterinare, la fel ca și diferitele ramuri artistice, sociologia, am putea spune chiar și managementul resurselor umane, taxonomia, fizica, matematica și chiar și managementul modern. Chiar dacă poate să pară la prima vedere o enumerare foarte generoasă, totuși, experiența noastră de peste 25 de ani atestă faptul că fiecare dintre aceste domenii ale cunoașterii moderne poate să beneficieze din plin de aportul conceptual al tradiției ayurvedice. Încă din anul 1995, în cadrul AMN România, au fost realizate activități diferite, dintre care activitatea principală este pregătirea în cadrul cursurilor de Ayurveda, ce se desfășoară cu o periodicitate săptămânală, care sunt deschise pentru toate aceste activități, sunt deschise pentru toate specialitățile. Persoane care sunt atât din domeniul medical, cât și din orice alt domeniu de cunoaștere și profesional, pot să participe și să învețe Ayurveda, totodată aducându-și contribuția și într-un mod care să ofere o înnoire în a descoperi ceva nou. Considerăm că Ayurveda este un sistem foarte generos, foarte larg, care oferă astfel, prin bogăția de concepte și de noțiuni pe care le conține, un suport pentru o dezvoltare conceptuală a gândirii în domeniul cercetării și în domeniul cercetării științifice în mod special. Am urmărit în mod special, în decursul activității desfășurate până în prezent, să ne axăm mai ales atenția asupra caracterizării unui număr cât mai mare de specii de plante cu valențe terapeutice, cu efecte utile, atât pentru sănătate, cât și în alte domenii conexe bunăstării umane, și am reușit ca în decursul acestor ani să putem caracteriza un număr, putem spune chiar fără exagerare, impresionant, de peste 2000 de specii vegetale din perspectiva cunoștințelor, noțiunilor și aspectelor care sunt specifice tradiției ayurvedice. Sigur, câteva repere în date și cifre pot să fie utile, pentru că dacă ar fi să facem o trecere în revistă a posibilităților pe care oamenii le au,
În prezent, marea majoritate a oamenilor pot spune că cunosc poate 20, 30, cel mult 50 de nume ale unor specii de plante uzuale. Numărul lor este însă mai mare atunci când vorbim de specialiști. Atunci când vorbim de folosirea pe o scară mai largă, acest număr, dacă ne raportăm la datele care sunt cunoscute, mai ales în ultimele 10 de ani în România, urcă până la aproximativ 150-200 de specii. Noi am urmărit ca să trecem dincolo de aceste repere și în cadrul activităților pe care le implică participarea la cursurile de Ayurveda, am depășit deja cunoștințele legate de 700 până la chiar 1000 de astfel de specii de plante, ce sunt caracterizate din punct de vedere ayurvedic și la care o serie întreagă de detalii ce țin de proprietățile speciale ale acestora devin pe această cale cunoscute. Cercetarea în această privință a implicat o analiză gradată a unor aspecte ce țin de punctul de vedere tradițional ayurvedic și totodată evaluări ce au implicat experiențe directe realizate într-o manieră simplă și accesibilă cu ajutorul acestor plante, multe dintre ele bine cunoscute, altele care tindeau să intre într-un con de umbră și să fie astfel uitate, tocmai datorită faptului că, chiar dacă ele au reprezentat un punct de interes, poate în urmă cu 10, 20, 50 sau poate 100 sau 150 de ani, datorită tendinței disipative a preocupărilor oamenilor din prezent, astfel de plante tindeau să devină quasi necunoscute. Prin intermediul studiului și practicii ce a implicat folosirea plantelor benefice din categoria plantelor medicinale și aromatice, am putut astfel să constatăm că valoarea acestora depășește astfel ca informație și posibilități de utilizare practică granițele a ceea ce reprezintă hotarele unei țări. Și astfel putem spune că prin intermediul cunoașterii ayurvedice, valoarea plantelor poate să devină universală. Sigur, în continuare pot fi necesare și sunt în curs de a fi dezvoltate mai departe o serie de date și informații care să valideze multe dintre aceste aspecte ce sunt unele dintre ele prezentate ca premize, mai ales prin punerea în acord cu normele care sunt în vigoare în spațiul european în prezent. Totuși, cei 25 de ani de studiu au permis astfel să putem oferi o serie de informații valoroase cu privire la felul în care chiar plantele autohtone românești și putem spune chiar mai larg plantele din întreg spațiul european pot să fie caracterizate și pot fi folosite de către specialiștii în fitocultură sau în fitoterapie într-o manieră tradițională ayurvedică ce se poate dovedi a fi deosebit de eficientă. Sigur, putem spune că prin aceasta tradiția ayurvedică își dovedește nu doar valoarea culturală pe care o are în întreaga lume, ci valoarea operativ-practică pe care noi am urmărit să o scoatem în evidență prin intermediul acestui studiu comparativ pe care îl putem considera a fi de durată. În tot acest demers a fost deosebit de utilă reunirea unor puncte de vedere diferite. Astfel am putut să remarcăm valoarea practică a multidisciplinarității și ulterior a pluridisciplinarității în cercetarea științifică comparativă. S-a ajuns astfel la observarea pe o bază sistematică, prin reunirea unui număr impresionant de informații
și date comparative, faptul că există întotdeauna, atunci când o astfel de cercetare interdisciplinară este condusă într-un mod corespunzător pe baza principiilor ayurvedice, o rezultantă convergentă care probează astfel validitatea unor premize ce pot fi formulate la început pe baza unor cunoștințe tradiționale, dar ulterior, prin intermediul metodologiei interdisciplinare, pot fi validate. Cele mai multe rezultate pe care le-am avut în vedere în cadrul activității legate de descrierea proprietăților ayurvedice a plantelor se asociază cu domeniul farmacologiei ayurvedice, Dravya Guna. În această privință am avut în vedere faptul că proprietățile ayurvedice ale plantelor pot să fie utile, mai ales în contextul în care practicantul, terapeutul ayurvedic, are nevoie de niște repere care să îi permită, în anumite situații speciale, să ia decizii importante în contextul unei anumite situații decizionale cu un caracter complex. În această privință, parametrizarea prin intermediul noțiunilor și conceptelor ayurvedice a permis realizarea unui astfel de filtru selectiv decizional în actul terapeutic. Putem spune că în această privință, conceptele tradiționale de gust, rasa, putere activă, virya, efect postdigestiv, vipaka sau acțiune terapeutică privită la modul general, karman, și-au dovedit atât eficiența cât și complexitatea în alcătuirea unui astfel de profil decizional în activitatea practică. Și pentru a oferi o ilustrare cât mai edificatoare în această privință, avem în vedere faptul de a trece în revistă câteva exemple. Și am să rog acum să urmăriți, în măsura posibilului, slide-urile care conțin câteva astfel de exemple. Am grupat aceste exemple într-o formă tabelară și mai ales pentru cei care sunteți familiarizați cu domeniul fitoterapeutic, veți putea regăsi, e adevărat, nu neapărat în forma care este familiară fără cunoștințele tradiționale ayurvedice, dar veți putea recunoaște, pe de-o parte, numele unor specii de plante uzuale și totodată o serie de caracterizări de data aceasta sumare, succinte, care implică, pe de-o parte, evaluări asupra gustului predominant al părții de plantă ce este luată în considerare ca fiind utilă din punct de vedere terapeutic, împreună cu proprietățile curente ce sunt descrise în tradiția ayurvedică și care sunt numite virya sau putere activă și vipaka sau efect postdigestiv. Avem deci o serie întreagă de astfel de exemple și cu acest prilej constatăm că știind totodată și cunoștințele, având la dispoziție și cunoștințele tradiționale din domeniul Dravya Guna din Ayurveda, descoperim astfel că este posibil ca să existe caracterizate într-un mod cât mai precis și totodată util situațiile de excepție. Astfel de situații de excepție sunt numite în mod curent în Ayurveda prabhava. Am putut astfel, pe această bază, să facem o clasificare a acestor excepții și să realizăm astfel că excepțiile în ceea ce privește însumarea de proprietăți au și ele o anumită sistematizare și că tradiția ayurvedică nu a neglijat această sistematizare, ba chiar mai mult decât atât, a oferit-o într-un mod foarte precis,
ceea ce permite astfel, mai ales în cazul celor care aprofundează această ramură a sistemului Ayurveda, și anume Dravya Guna, să poată să înțeleagă corespondențele de tip cauză-efect care există între o anumită configurație energetică particulară ce există sau poate exista în cazul unei anumite specii vegetale, pe de-o parte, și o anumită situație specifică în care practicianul ayurvedic, sau altfel spus terapeutul, poate să pună în valoare acea resursă vegetală deosebit de valoroasă. Putem spune că prin intermediul acestor caracterizări ce implică conceptele și noțiunile din tradiția ayurvedică, se poate realiza această conexiune între necesitatea contextuală și disponibilitatea la nivelul resurselor vegetale. Sigur, vom derula doar succint pe slide-urile care le puteți urmări o serie întreagă de exemple. Nu vom insista asupra detaliilor tehnice propriu-zise, doar puteți astfel să remarcați că există un număr considerabil de astfel de exemple care au fost studiate, care au fost verificate și care reprezintă o bază a activității de cercetare interdisciplinară în domeniul Ayurvedic. Am să mă rezum deocamdată doar la aceste aspecte. Ele reprezintă doar o deschidere, o intrare, cum s-ar spune, în culisele acestei cunoașteri deosebit de valoroase, care oferă astfel perspectiva unei deschideri în cunoașterea științifică modernă. Vă mulțumesc! Vă mulțumim pentru prezentare, domnule Gămulea. Aș vrea să vă întreb referitor la studiul interdisciplinar, care se pare că se pliază foarte bine pe această știință străveche Ayurveda. Dacă dumneavoastră, în calitate de autor al cursurilor de Ayurveda pe care le susțineți și le prezentați în cadrul Asociației Naționale de Promovare a Medicinilor Neconvenționale, ați urmărit această abordare interdisciplinară și în elaborarea cursurilor și în maniera de prezentare. Mulțumesc pentru întrebare și, într-adevăr, ea este foarte strâns legată de subiect. Într-adevăr, aceasta a fost și maniera în care noi am urmărit să studiem Ayurveda. În activitatea ce a implicat elaborarea cursurilor, care sunt studiate în cadrul AMN România, am urmărit în mod special să reunesc cât mai multe dintre domeniile de cunoaștere modernă, tocmai pentru ca să existe o întrepătrundere a punctelor de vedere care provin din discipline diferite. Poate să pară surprinzător, am să dau doar un simplu exemplu, chiar dacă pare cumva mai la distanță de ceea ce de obicei noi suntem familiarizați să considerăm a fi o însomare de domenii care să probeze abordarea multidisciplinară sau poate chiar mult mai bine spus pluridisciplinară, aspect care implică și întrepătrunderea disciplinelor implicate. Ceea ce în mod special mi-a atras atenția a fost faptul că domeniul lingvistic și etimologia termenilor sanscriți poate să ofere, așa cum de altfel cei care studiați în mod sistematic Ayurveda și parcurgeți săptămână de săptămână cursurile care sunt oferite în cadrul activităților de pregătire săptămânală în cadrul cursurilor AMN România, ați putut remarca că aprofundarea semnificației termenilor sanscriți dintr-o perspectivă ce trece dincolo de aspectul convențional al comunicării lingvistice poate să deschidă orizonturi remarcabile și chiar să puncteze anumite direcții de înțelegere ce depășesc cadrul convențional. Astfel, putem vorbi de o interdisciplinaritate între domeniul medical, lingvistic
și matematic. La fel putem vorbi de o interdisciplinaritate între chimie, lingvistică și știința tradițională. Am dat doar câteva exemple pentru a scoate în evidență mai ales caracterul inovator, putem spune neconvențional, al abordării pe care am urmărit-o în elaborarea acestor materiale de curs de Ayurveda. Și spun asta mai ales prin prisma faptului că în prezent, așa numita direcție de cunoaștere de tip enciclopedic tinde să fie din ce în ce mai mult abandonată în favoarea unei abordări de tip superficial și grăbit. Noi am urmărit exact opusul. Am urmărit ca să trecem dincolo de aspectele de suprafață, dincolo de aspectele convenționale și, exact așa cum ne și numim, Asociația de Promovare a Medicinilor Neconvenționale, să evidențiem valoarea a ceea ce este dincolo de aspectele devenite rutină în cunoașterea și gândirea actuală. Faceți foarte des referire la Ayurveda ca la o știință tradițională. Înțelegem deci că ați folosit cele mai autentice, cele mai vechi forme ale textelor care s-au păstrat în domeniul Ayurveda, dar totodată, din ceea ce ați prezentat, reiese faptul că ați folosit metode moderne de prezentare și chiar de studiu în privința acestui domeniu, ceea ce înseamnă că s-a reușit ceva extraordinar și anume s-a reușit o integrare care face din Ayurveda o știință nu a trecutului, nu a Orientului, ci o știință pe care o putem numi universală a prezentului și a viitorului. Da, e perfect adevărat. Am să dau în această direcție încă un exemplu. Poate că nu cred că este vreo persoană care să nu știe la ora actuală în ce constau tehnicile de brainstorming. Surpriza cea mai mare a fost și continuă să fie pentru mine și pentru cei care studiem Ayurveda, faptul că toate că brainstorming-ul este o metodă considerată a fi relativ recentă, o metodă ce dezvoltă mai ales gândirea creativă, gândirea ce sparge limitele și tiparele unor obișnuințe de gândire, totuși am putut să descoper faptul că, respectând toate rigorile, toate criteriile definite în prezent pentru metodologia de cunoaștere prin intermediul brainstorming-ului, tratatele tradiționale ayurvedice oferă cel puțin 10 astfel de exemple, sub formă de mărturii scrise, conținute chiar în textele pe care le-am parcurs și la care facem referire în cadrul cursurilor și care atestă că această metodă de cunoaștere și de validare a unor aspecte care se află la începutul unei anumite forme de cunoaștere au fost practicate cu mii de ani în urmă. Este interesant și chiar extrem de atrăgător faptul de a regăsi un astfel de arc peste timp, în care un concept modern, considerat a fi de domeniul timpurilor noastre, să fi fost deja cunoscut, practicat, experimentat și pus în valoare cu multe mii de ani în trecut. Prin acest demers, se pare că ceea ce intenționați este să dizolvați bariera artificială care a fost creată între așa zisa tradiție care nu ar mai fi acum în conformitate cu principiile științifice moderne de investigare a domeniului plantelor, de exemplu, la care ați făcut mai multe referiri, și să demonstrați că, în realitate, cunoașterea și cucerirea în domeniul
a tuturor științelor vieții pentru omenire trebuie să se bazeze pe ceea ce numim integrare, pe ceea ce putem numi o cunoaștere cuprinzătoare în care nu există bariere separatoare artificiale între studiul experimental și studiul conceptual. Nu există asemenea bariere între ceea ce omenirea a reușit să păstreze ca valoarea trecutului și ceea ce omenirea în prezent descoperă sau uneori chiar redescoperă prin metodele, așa zis, științifice moderne. În realitate, într-o asemenea manieră, cunoașterea umană beneficiază de un sprijin reciproc între diferitele discipline și maniere de studiu. În general pot spune că tot ceea ce a reprezentat o limitare în abordarea tradițională, și nu mă refer aici numai la Ayurveda, ci la totalitatea tradițiilor care există în lume, dintre care, într-adevăr, Ayurveda consider că este una dintre cele mai generoase și bogate, s-a datorat mai ales unei viziuni doctrinare înguste. Și aceasta este valabil și în prezent. Și în prezent avem de-a face cu o anumită îngustime doctrinară, chiar în ceea ce privește cunoașterea științifică modernă. Noi însă urmărim să trecem dincolo de această barieră pe care o considerăm artificială. Indiferent că este vorba de o raportare exclusivă la fațeta tradițională a unei cunoașteri sau de o abordare exclusivă raportată la aspectele de natură științifică din prezent, limitările doctrinare vor crea întotdeauna un demers separator. Pe de altă parte însă, abordarea interdisciplinară, așa cum am urmărit să o punem în valoare în cadrul activităților de studiu al Ayurvedei pe care le desfășurăm, a scos în evidență faptul că acestea sunt doar aspecte de convenție. E adevărat, poate să fie dificil pentru unii oameni să accepte ceva ce este diferit de obișnuințele lor de gândire. Însă, cunoașterea tradițională ayurvedică și în special cunoașterea ezoterică a sistemului Ayurveda poate astfel să ajute la depășirea acestor bariere. Și putem spune, și personal pot spune cu foarte mare încredere, că un astfel de obstacol poate fi depășit. În ceea ce privește activitatea pe care noi am desfășurat-o, de foarte multe ori am reușit să depășim acest obstacol și să descoperim dincolo de el un univers de cunoaștere care este de-a dreptul fascinant. Și invit pe această cale pe toți cei care doresc să cunoască Ayurveda să treacă dincolo de limitele gândirii convenționale și să descopere mai mult decât aceasta le oferă. În concluzie, am putea spune că acest demers de unificare a cunoașterii umane este ceea ce, prin intermediul acestei asociații, intenționăm cu toții să oferim celorlalți oameni și totodată este și ceea ce noi cerem în calitate de beneficiar celor care de asemenea activează în diferitele domenii ale cunoașterii. Este o necesitate profundă a acestui timp, a acestui moment și sperăm ca oamenii să răspundă din ce în ce mai mult la această nevoie a noastră de unificare, nu în detrimentul cunoașterii amănunțite, ci tocmai pentru o certificare a unei cunoașteri autentice, valoroase. Vă mulțumim! Vă mulțumesc!